O comună din România se laudă cu doar, atenție, 3 km de asfalt. Restul drumurilor din localitate sunt doar din pământ bătătorit, iar drumuri se pot numi doar până la prima ploaie, căci după te afunzi în oroaie până la genunchi. Deși s-au obișnuit cu situația, oamenii speră că într-o zi să poată circula pe străzi de secol 21, nu de ev mediu. Comuna Limpești din județul Gorj se numără printre localitățile care bat un record negativ. În 20 de ani aici, autoritățile locale nu au reușit să asfalteze decât 3 km de drum. Ce lungime are, domn primar, strada asta? Această stradă are jur de 2 km 400. Care ar trebui să fie asfaltat? În primă urgență. Drumurile comunale sunt din pământ și bolovan, iar după ploaie devin impracticabile. Doar cu cizmele de cauciuc le mai poți traversa. Când plouă, se face un namol pe aceea așa, nu poți să mai spaținează, nu avem cotro, ne alimentăm cu o dată de două ori pe săptămână, când e timpul bun, ne ușim în vale, ne luăm pâine, zahăr ce ne trebuiește și ne tragem acasă. Greu, foarte greu. Mai ales iarna, cu și plouă, fac gropi, nu vine o salvare, nu poți să vii să te ia. Foarte greu. E greu și cu mașinile. Intră praf în ele, se uzează. Porțiunile de drum foarte degradate au fost doar peticite, însă lucrările nu vor rezista multă vreme. Ar trebui făcută o lucrare rezistentă și de durată. Așa sunt toate drumurile la noi în localitate, sunt în pantă foarte mare și la fiecare ploaie drumurile se degradează. Oamenii, într-adevăr, toată ziua, domne, asfalt, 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 că n-au avut asfalt niciodată și s-ar bucura și ei ca să meargă pe un drum asfaltat. Nu vor altceva nimic decât asfalt să vadă prima dată și după aia vom vedea. Modernizarea drumurilor din Alimpeș s-ar putea realiza prin programul de finanțare Anghel Salini, căci primăria nu dispune de buget pentru astfel de lucrări. Deocamdată însă, planurile sunt doar pe hârtie.